Călușul Tralala, Elefanțelul, Zigalu, Fii Tralala. Comandă produsele preferate pe shop.tralala.ro. Te-ai întrebat mereu cum funcționează un frigider? Sau telecomanda de la televizor? Sau cum a apărut telefonul? Fixichii au toate răspunsurile! Bibiș! Vrei o provocare? Găsește-i pe YouTube și abonează-te! O să-ți placă! E un canal marca Tralala. Perna Nani Nani de la Tralala. Perna de adormit copiii. Fă-i o surpriză copilului tău și comandă-o pe shop.tralala.ro. Amicii Puf Puf adoră să facă sport. Intră și tu în echipa lor. Chiar așa, caută Puf Puf pe YouTube. O să-ți placă! E un canal marca Tralala. Așa nu se... Joaca poate fi în fel, dacă asculți un cântecel. Jocul e fenomenal, dacă e și muzical. Tralala mă joc așa, zilnic, de la 6 la 7 seara.